Mă bucur să ne reîntâlnim la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Așa cum v-am promis la ultima întâlnire, astăzi vom aborda în discuția noastră probleme despre ideologia și morala comunistă de tip bolșevic. Tinerii din grupul de liceeni cu care am discutat pe parcursul la mai multe întâlniri despre limitele impuse libertății de către tiranie erau contrariați. Cum o ideologie care proclama lozinca libertate, egalitate, fraternitate, a provocat o suferință enormă la scară planetară. Un tânăr m-a întrebat: domnule profesor, cum e posibil ca o societate comunistă, care a fost construită pe afirmația libertate, egalitate, fraternitate, să aibă peste 80 de milioane de victime? Dragii mei, ideologia și morala comunistă de tip bolșevic a fost influențată în plan filozofic de atitudinea belicoasă a filozofului Friedrich Nietzsche față de morala tradițională și față de divinitate, urmată de zelul armatei sale de epigoni gălăgioși de-a lungul a 2 secole, iar în plan social și politic, de către comunarzi parizieni și revoluționarii francezi din secolul al XVIII-lea, urmați de marxist-leniniștii din secolul al XIX și al XX-lea. Fluturând lozinca libertate, egalitate și fraternitate și apoi principiul luptei de clasă, aceștia au deschis poarta violenței în politica lumii moderne, practicând pedepsirea prin ghilotinare, împușcare, spânzurare și diverse forme de tortură greu de imaginat adversarilor, dar și a celor care îndrăzneau să nu fie de acord cu opiniile lor. În asemenea condiții, într-un stat bolșevic, este o utopie să vorbești despre libertate, egalitate și fraternitate, de vreme ce afirmația nu este pusă în practică de către cei care o promovează cu zel, călcându-se peste cadavrele adversarilor politici, războindu-se chiar și cu mormintele lor și încercând prin propagandă să le șteargă amintirea din conștiința publică. Subtitlul "Comunismul a provocat direct moartea 80 de milioane de persoane", revista Cronica Română, publicată în mai 1998, publica un articol despre Cartea Neagră a Comunismului, bazată pe date ale arhivelor deschise recent, precum cele ale Cominternului. Cezar Vidal, cel care a coordonat traducerea acestei cărți în Spania, a declarat agenției EFE că aceste date permit să se afirme că 80 de milioane de victime pot fi imputate comunismului, nu numai în Uniunea Sovietică și China, ci și în alte țări, precum Cambodgia sau Coreea de Nord, unde efectul a fost comparativ mai grav. Cartea, a spus Vidal, încearcă să analizeze datele de arhivă sub raportul adevărului istoric și al drepturilor umane. El a adăugat că este vorba de istoria comunismului dintr-o perspectivă critică, utilizând surse până acum secrete din Rusia, China, Africa și America, precum și bogate mărturii furnizate de oameni care s-au aflat în lagăre de concentrare. Autorii articolului ajung la concluzia că intelectualitatea occidentală a căutat să treacă cu vederea această realitate istorică dintr-o proastă înțelegere a simțului de solidaritate ideologică, ceea ce a dat dictaturilor comuniste un alibi moral. Domnule profesor, imaginea sinistră a celor 80 de milioane de victime ale comunismului bolșevic contrazice flagrant afirmația propagandei despre prezentarea împărăției Cezarului Roșu ca raiul pe pământ. Am dreptate, nu-i așa? M-a întrebat un tânăr licean, vădit emoționat de adevărata realitate a comunismului, ce fusese prezentat de prozeliți ca visul de aur al omenirii. Raiul pământesc promis de comuniști este o utopie, iar la scara istorică
Este o escrocherie a unor lideri care, pozând în exponența ai maselor populare, își distrug fără milă oponenții în numele luptei pentru libertate. Din propria experiență de fost comunist, afirm că mașina de produs binele este mai mult defectă și mereu în pană de combustibil. Este o mașină de produs mai mult rău decât bine, căci paradisul terestru sau raiul pe pământ nu se poate, dragii mei, instaura decât prin pace socială, prin afirmarea și respectarea libertăților politice, economico-sociale, culturale și de conștiință ale individului. În comunism, în așa numita epocă de aur a dictatorului Nicolae Ceaușescu, s-a ajuns la reglementarea prin hotărâri de guvern a cantității zilnice de mâncare pentru fiecare individ, la interdicția de a purta plete, la restricții de călătorie în străinătate, interzicerea dreptului de asociere fără aprobarea partidului comunist, controlul presei libere prin cenzură și condamnarea în justiție pentru deținere de valută străină. Realitatea economico-socială și politică din societatea comunistă demonstrează contrariul afirmației făcute de Engels, care spunea că trecerea de la capitalism la comunism ar fi sfârșitul preistoriei și începutul adevăratei istorii umane. Citez: saltul omenirii din imperiul necesității în imperiul libertății. Ce utopie! Dragii mei, timpul afectat emisiunii de astăzi a expirat. La întâlnirea de săptămâna viitoare vom încheia ciclul de emisiuni despre presiunea exercitată de societatea comunistă asupra libertății umane. Vom vorbi despre modul în care Revoluția bolșevică își devorează liderii. Vă mulțumesc pentru atenția acordată.